toată lumea și bine m-am găsit la un episod. Astăzi o să filmăm un mic vlog cum ne jucăm cu niște Beyblade-uri. Dacă vă mai aduceți voi aminte din vremurile trecute, mai de mult erau episoade cu Beyblade-uri de astea. Pentru că se mai lucrează, am văzut la englez. Da, se mai lucrează acum, adică englezii fac episoadele, ei le postează la ei și după aia ni le trimit nou ca să le traducem. Și după ce le traducem o să le vedem și așa. Și da, astăzi o să ne jucăm cu Tecoala, sau mai bine zis Tiușan Gheorghe. Da, mai bine ziceți cute coala. Cute Coala, așa. Și da, o să ne jucăm. Da, și după cum puteți vedea, i-am pe Galaxy Pegasus, acela. O să pun așa, o să vi și arăt. Prezintă-le pe toate și... Da, este originalul, numai vârful mi s-a rupt și na. Aici nu este așa, original vârful. este un Pegasus, e original, numai că l-am mai vopsit eu că s-a dus și nu l-am făcut iar așa frumos. Și vârful iară e altul. Și aici verde am pus plastelină. O să vă cum e. Da, și astea sunt câteva Beyblade-uri și o să... Aici este Lacerta. Este armura, culoarea asta. Astea sunt mai originale pentru că restul le-am pierdut, că le-a trebuit la prieteni și le-am împrumutat un pic și o să trebuiască să mi le aducă. Și constelația mi s-a rupt, da, am tras de undeva de sus. Asta este Lacerta, da. Dar noi suntem acum afară, aici este curtea mea. S-a mai pregătit câteva. Da, aici este Drago din Metal Fusion, adică seria care o să urmeze. Metal Fusion să da bine. Ce? Metal Fusion. Ce? Metal Fusion. Nu era. Păi Metal Fusion e. Nu. Dar în Metal Fusion mai apar și Beyblade-uri lor. Pe știu, ăsta zic o să apară acolo. Metal Fusion. Și o să mai fie și altul. Asta e Dacă așa la un noi nu s-o da Beyblade seria Metal combinat. Fusion. Ce? La noi încă nu s-o da seria Metal Fusion. Știu. Trebuie să se dea și apoi o să se dea alea noi. Păi da. Și până atunci cred că o să le cumpăr. Dacă o să se mai găsesc în magazinul unde mă duc eu. Normal că o să se mai găsească, dar cum crezi că nu o să se mai găsească? Normal. Da. Și ce așa mai multe Beyblade-uri, armuri, chestii, chestii. Uite de Sagittario. Aici da, e Sagittario, aproximativ, așa l-am făcut noi cât de cât se semene. Aici e constelația lui Robion, armura lui Scareblex, vârful lui Sagittario, un vârf, o susținătoare așa diferită. Și asta seamănă cu Sagittario, uitați-vă, e subțire și deja echilibru imediat și să vedem câte Beyblade-uri am. Se prelucrează la unul. Da, uitați, asta e constelația lui... Bă, ce constelație? Culoarea lui Beyblade de la Smacker. Asta nu trebuie. Da, acum noi căutăm pe aici așa. Bă, pune-i culoarea asta. Dar la armură mai bună. Uite la asta, fă cu armura asta. Stai, mă. Dă constelația aia galbenă. Acesta este compas. Nu chiar. Are armura lui și constelația. Da. Și o să revenim când le facem pe toate. Am revenit. Am revenit, aici sunt lansatoarele noastre cu care o să tragem. Bă, lasă-mă pe mine cu ăla, că dacă tu tragi mai bine. Ne, uite, ăsta mi-a dat lui. Așa, o să pregătim Beyblade. Și uitați aici le-am aranjat. De la cel mai mare la cel mai mic am zis primul. Prima dată mi-l aleg pe Eram sigur. ăsta. Matul. Eu mi-l aleg pe... Compas. Acum mi-l aleg pe ăsta. Așa, uitați. Aproape cele mai bune. Asta degeaba. Dar tu câte Beyblade-uri ai? 1, 2, 3. Atunci asta acolo. Stai, bă, că mai Da, trebuie și... Beyblade. Și mai trebuie o constelație la acesta. Eu nu trag acolo. Și la sfârșit o să creăm. Da. Și le punem nume. Stați un pic să văd Acesta. acum am pornit. Da, și am pus camera acolo. Ce bun-i! Uitați. Sper că se vede bine. Și asta. Dacă mai vreți episoade de astea să îmi spuneți. Stai, bă, că Dacă n-am început corect. Deci.
3, 2, 1, Larry, trip! Așa se zicea, așa se zice. Larry trip. 3, 2, 1, ladies free. Dar nu e cu scor și cu din astea, numai de distracție. Așa, de distracție, fiecare cu câte un Beyblade care Da, se avem ce alege. să facem. Să vedem care câștigă. Exactly, Care câștigă la tine îl pui așa cu fața în sus, care pierde îl pui cu fața în jos. Deci, Dar tu care câștigi. câștigă îl pune așa, care pierde așa. Exact. Numai că la grupele fiecăruia. Nu te rog, că nu pas. Da, cred că tu câștigi, că nu trag tare cu ăsta. Să fii tu, că a meu acesta... Nu! Am pierdut. Deci nu vine să cred. Dacă n-a lansat orul ăla, normal. Nu. M-a trag cu Sagitario. Acum trag cu bam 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 pararam. Lasă mai jos că nu se vede. Galaxy Pegasus. Mania. Am tras. Cu Galaxy A Mania. meu este ăsta galben. Să las Alena mai încoace ca să se vadă tot. Mamă! Eu trag mai încet pentru că nu mai știu de mult cu Beyblade. Bă, Davide, mai știu că nu știam să trag cu ajutor numai. Noi ne-am gândit acum să sperăm dacă strângem, Eu așa făceam. când o să strângem 8 like-uri la episodul acesta, dacă v-a plăcut, atunci o să mai postăm încă unul. Ai pierdut, eu am câștigat. Uitați-l cu Sagitariul Eu ăsta. ăsta, dar cu compas am câștigat. Deci nu vine să cred, ăla e mai prost și ăla e mai bun. Bă, dar întoarce-l cu fața așa, invers. Da. Oh. Și am tras. Mai bine mă pregăteam pentru Pegas Mania. A meu este Pegasus, Storm Pegasus. Bă, eu credeam că e Pegasus simplu. Adică, da, Storm Pegasus se cheamă. Da, și a venit cineva la noi și o să revenim imediat. Încă n-a plecat, dar o să filmăm până pierdem. Cred că a venit bunica și am câștigat cu ăsta. Eu am plecat cu ăsta. Da, am pierdut numai cu un Beyblade și revenim. Și am revenit. Acum nu știu ce să mai facem. Mai facem încă un match cu ele care au pierdut. Da. Hai, da. Acum o să trage cu toate ele care au pierdut. Doar cu alea care... Stai, bă, că... Eu nu știam cu ceasul ăsta. Bun. Stai, că eu trag cu ăsta. A, nu s-a pus, nu s-a pus. Că am tras cu... Stai un pic. 3, 2, 1, let's go! Oh, Dar ce trage așa mică? De-aia. ok. Nu să bagă asta aici așa. Ăla e anul 2 Ice Titan. Știu. 2 Ice Titan. Larry, oh! Acum s-a pus, că te-a atins. Da. Deci a câștigat cu asta, oricum el mai trebuie să tragă cu ăla care a pierdut. Să vedem chiar o să fie reală lupta asta sau nu. Atragă-l. Îl fac praf, a meu e ăsta. Normal că mă faci praf pe tine. Că beiul tău e mai bun. Și mai este și un Blade. Larry trip, metal fusion, Larry trip. Asta e, Larry trip. Așa era o muzică. E cum îmi place. Da, sper că v-a plăcut acest episod. Data viitoare o să combinăm Beyblade-ul sau dacă vrei să combinăm acum? Da, pune pe pauză ca să Avem putem. timp, nu, la că vedeți să asamblăm așa. Dar hai să le alegem prima dată pe care, pe la seta. Exact. Deci ne trebuie de strângător de și mâna. Ia mă uit că îmi place să mă aud. Dacă vrei, da. Și da, aici este fratele meu mai mic, adică cel mai mic. Mai am încă un frate, dar e la prietenul meu unde filmez eu GTA 5. La asta avem nevoie numai de constelație. Hai de capul meu, nu pot să desfac asta. Am pe...
Am bată water. Am revenit. Aici Antonia a desfăcut-o deja o grămadă, eu m-am chinuit la un grup, dar nu mai desfac că nu pot. Adică nu că nu pot, dar nu vrea să se desfacă. Da, mă, mie. Nu, asta pot să o desfac. Uite, asta așa. A, lasă, nu trebuie. Asta este două Beyblade-uri. Nu se pot. Așa nu se pot desface pentru că sunt lipite. Da, uite, mă, că am mai găsit armură. Armuri. Dar ne trebuie numai armuri puternice și bune. Ne pune pe toate cu așa minerală. Ea pune și susținători. Cam atât de susținător. Nu mai este unul acolo. Și... O constelație aia. Nu cum să dacă e bine. Așa. Și acum o să vedem, le aranjăm armuri, așa culoare. Constelații le punem pe aici așa. E mai cup de constelație. Vedeți pe aici așa. Constelație, mai sunt constelații. Nu. Eu cu bă, da, uite. Așa. 2, O să fie mai aproape. Și eu iau 4, 5, iau culorile. 6, Amurile și culorile le iau eu. 8, Așa numele. 9, 1, 2, 3, 4, Câte îți 9 constelații? 5. O să ne mai trebuie un vârf. 5. Ne mai trebuie mai multe vârfuri. Exact, dar de unde să facem rost? Atunci, numai atâta, lasă. Este eu și cu culorile. Da, mai pune și este așa. Ce alegem? Așa pune să nu fie dezordine. Care e greu. Și ăla acum. Aici, una. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alegem care nu trebuie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mai pun încă una. Asta e mai bună zi. 9. Așa și culori sperăm. Da, stați un pic să verific cât timp mai avem. Mai avem încă 3 minute, cam așa avem. Avem timp. Trebuie Că să o ne să grăbim punem o pauză atunci când le strângem. Da. Și acum ne alegem piesele. Bun, eu primul. Bine. Armură, eu mi aleg Nu pe... constelație, de la constelație, pavur și Asta? Asta? Acum Ba nu, asta. Asta mi aleg eu. Eu pe asta. Acum ce mi aleg? Pe cine tare? Așa. Armură. La. Știu. Asta. Eu pe asta. Tac. Pac. Și pauză. Ce pauză? Le montăm așa că avem timp. Exact. Da. La 14 minute, după aia punem un pic de pauză și le arătăm rapid și gata. Sper că o să vă placă episodul ăsta. O să mai fac un episod la Tiușan, adică la cu coala, dacă mă lasă. Exact. Bun. Da, mă las? Da. Ok. Acum mai aleg eu. Asta așa. Nu este Arată așa. Da, lasă mai în jos ca să se vadă. Așa. Acum tot eu. Da. Asta. Alegere grea asta. Asta. Aoleu. Asta. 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 Am să montăm. Let's go, everybody. Da, și în episodul următor o să facem luptă cu Beyblade-urile astea care le-am montat. Exact. Și da, noi ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut episodul ăsta și pa, pa!